Salutare, bă băieți, bine ați venit la primul vlog. Eu mă numesc 177. Asta vă voi prezenta un Cookie G4 2026. Se prezintă cu cheie, da, uitați, suntem și pe Eco, Sport și Race. L-am comandat miercuri și mi-a venit vineri. Are 3 zile când mi-a venit. L-am luat de pe trotinetă Electro, cel mai top site. Are în de față 70 de km, mers cu el. O baterie de 60 de W cu 20 amperi. Și un motor de 2000 de W. Motorul l-are pe spate, cum vedeți. Și haideți să-i facem un test drive, vom reveni. Deci așa, ne-am pornit în drum, mergem într-un sat, cum ați văzut și pe TikTok. Da, scripție, mi-a intrat ceva plastică. Avarie, asta este că n-am știut șervețelul, de că am dat din greșeală și pe disc. Da. Și mai sunt și aici câini. O să trecem de aceștia. Mă întreb până aici de aceea, o să trecem de aceștia, o să trecem de aceștia. Aceștia sunt cuminți, ăștia nu mai plasac. Sper să vedeți ce trebuie în față și sper să mă și auzim foarte bine. Și cum v-am spus, primul meu vlog, v-am să mă numesc 177 și haideți să-i duc. O să o luăm pe aici, că e drumul mai bun. Aici este drumul mai bun față de acolo pe jos. Și aici în față o să dăm de niște câini. O să revenim după ce trecem și după. Da, câinii ăștia civili. Ce mai nervos sunt pe ei. Încearcă să vă prindă, dar nu poate. Însă reminți-ne pe drum cu mai multe cate. Am dat 70 și ceva. Aici am venit turbo. Și uitați, aici am filmat eu. Îmi pare rău că nu pot să ies de seară, nu am pe cine să ies. Și de seară nu o să fiu nici eu acasă. O să plec ca și nu m-am simțit acum. Așa pe zi. Videoclip foarte de grabă și ca să se duce. E ce trebuie, foarte mulțumit de trotinetă. Cum am zis, vreau să place de trotinetă Electro. Au și trotinete și mai mici și de buget. Să lasă fotele.
făcut drumul. Ia uitați, dragilor, sper să vă placă acest episod. Da, cum am spus, este primul meu vlog. Da. Da, și că am ajuns cam la sfârșitul satului. Ce să vă zic? Da, copii, vom ajuta așa. Da, au devenit vorba ce să o lăsăm de aici, aici au ras să facem și noi tripoze. Da, da, să facem așa. Da, asta, asta. Da, să o poziționez. Așa. O să revin după ce fac 2 tripoze și... eu am becul aprins, nu știu. Da, atunci cred că din greșeală când m-am făcut intro. Da. Am făcut 78 de kilometri. Bun, fraților. Așa merge și în partea aia, dar pe acolo e drumul. Și pe partea aia și pe partea de sus sunt drumurile stricate și... Na, acolo, pe aici a plouat. Și na, este drumul praf, mai praf pe unde am plecat eu de acolo. Și na. Dacă o să fie drumul mai bun și mai drept, o să vin, o să vă fac, o să vă filmez și să pun pe YouTube. Haideți să dăm pe start. Mamă, fraților. Cocainul meu. Aici și-a lăsat ăsta. Lumea. Acum dacă tot a venit vara, lumea cu ore treabă. Da. O lăsăm încet. Vine o curbă. Hai. Mică bunganie. Mamă, ce frumos este că a venit vara. Și v-am spus, îmi pare rău că sunt doar, vă filmez doar eu și nu sunt și o alți prieteni, dar vă promit că următorul vlog o să fie ceva frumos, șmecher. Oricum, asta nu e... Am atât am fost drumul, dar nu o să fie așa plăcut la lucrurile. O să vedeți și la realizat. Următorul vlog vreau să fie un șmecher. Da, da. Mamă, că știi! Dar nu-i băgăm în seamă! Da, n-am. Mamă, și mai sunt și aici niște câini. Hai să trecem și aici și dacă vă întrebați de ce pun ambele frâne, gen asta frânează pe aia din spate mai ușor. Și, na. Și acum trecem înapoi, trecem pe unde am venit. Acum mai dăm frumos până la... În realitate, se las foarte
bine și nu se simte așa grob. Uitați că nu este drumul, că se simte așa de bine. Atât. Îmi era că vine plină în acele. Stau în curte, nu aici. La fel, și plin de